Domnul a vorbit lui Moise și a zis: vorbește lui Aron și fiilor lui și spune-le: așa să binecuvântați pe copiii lui Israel și să le ziceți: Domnul să te binecuvinteze și să te păzească, Solomon. Amin. Domnul să facă să lumineze fața lui peste tine și să se îndure de tine, Solomon. Amin. Domnul să-și înalțe fața peste tine și să-ți dea pace, Solomon. Amin. Astfel să pună numele meu peste copiii lui Israel și eu îi voi binecuvânta. Amin. Amin. Slăvit să fie Domnul. Venim înaintea Domnului și ne rugăm cu toții ca Domnul să-l binecuvânteze pe micuțul Solomon, Domnul să-l crească la picioarele lui și Domnul să-l facă un slujitor al lui. Slăvit să fie numele lui Domnul. Doamne Dumnezeule, vine înaintea Ta un păcătos, Doamne, și o mână de țărân. Vin, Doamne, și îți mulțumesc pentru aceste clipe, Doamne Dumnezeule. Îți mulțumesc, Stăpâne, că ești cu noi, Doamne Dumnezeule. Îți mulțumesc, Stăpâne, Tată Dumnezeule, că îți faci lucrarea Ta în seara aceasta, Doamne. Vin înaintea Ta, Stăpâne, cu micuțul Solomon, Doamne Dumnezeule. Te rog ca Tu să-l binecuvântezi, Doamne Dumnezeule. Te rog, Stăpâne, Tată Dumnezeule, să binecuvântezi piciorușele, Amin. Să-i binecuvântezi mâinile, Doamne Dumnezeule. Să-i binecuvântezi capul, Doamne Dumnezeule. Să-i binecuvântezi gura și să-i dai o vorbire normală, Doamne Dumnezeule. Te rog, Stăpâne, Tată, să-l binecuvântezi și să-l crești la picioarele Tale, Doamne Dumnezeule. Te rugăm, Stăpâne, Tată, când va fi mare, Doamne Dumnezeule, să-l faci un slujitor al Tău, Doamne Dumnezeule. Să fie o binecuvântare, Doamne Dumnezeule, în grasa lui. Te rugăm, Stăpâne, Tată, și cerem binecuvântarea Ta peste el, Doamne Dumnezeule. Că știm că ceea ce Tu binecuvântezi, Doamne, rămâne binecuvântat, Doamne Dumnezeule. Te rog să-l păzești de tot ce e rău, Doamne Dumnezeule. Să-l păzești de boli, Doamne Dumnezeule. Să-l păzești de accidente, Doamne Dumnezeule. Să-l păzești de foc, de apă, de cutremure, Doamne Dumnezeule. Te rog, Stăpâne, Tată, să-l păzești de orice plan al vrăjmașului, Doamne Dumnezeule. Te rog, Stăpâne, Tată Dumnezeule, în viața aceasta care va sta înainte, dacă va trebui să treacă prin încercări, Doamne, Tu să fii cu el, Doamne Dumnezeule. Tu să-l păzești și Tu să-l protejești, Doamne Dumnezeule. Te rog încă o dată, Doamne, binecuvântează Tu, Doamne Dumnezeule. Te rog să binecuvântești și pe mama lui, Doamne Dumnezeule. Te rog, Stăpâne, să o întărești, Doamne. Să-i ajut să crească pe micuțul Solomon la picioarele Tale și în frică de Tine, Doamne Dumnezeule. Te rugăm, Stăpâne, să-ți pleci urechea la rugăciunea noastră, Doamne. Dacă în urma nașterii, Doamne Dumnezeule, a rămas probleme, Doamne Dumnezeule, în trupul ei, te rog ca Tu să te atingi de el, Doamne Dumnezeule, să-i dai vindecare totală, Doamne Dumnezeule. Fă ca micuțul Solomon să fie o binecuvântare pentru ea, Doamne Dumnezeule. Mă rog și pentru tata lui Franții, Doamne Dumnezeule. Te rog să-l binecuvântezi, Doamne. Să-i ajut să-l crească în frică de Tine, Doamne Dumnezeule. Te rog, Stăpâne, să-i ajut să-i aducă pâinea în fiecare zi, Doamne Dumnezeule. Să-i dai putere, Doamne Dumnezeule, și să-l crească, Doamne, la picioarele Tale. Noi îți mulțumim pentru toate. Te binecuvântăm și te preamărim până în veci de veci. Amin. Mama să se roage. Să mulțumească pentru... Să-ți mulțumim pentru bunătate, dar și pentru dragostea Ta, Doamne. Îți mulțumesc, Tată Dumnezeule, că ai fost cu noi, Doamne. Îți aducem toată cinstea, toată laudă și Domnule Tată. Îți mulțumesc, Doamne, pentru binecuvântarea care mi-ai dat-o, Doamne. Îți aduc toată cinstea, toată lauda și toată măria, de acum și până în veci de veci. Amin. Domnul să vă binecuvânteze. Vă rog să luați